Bună seara, Emanuel! Bună seara! Bună seara și la mulți ani! Mulțumesc! Să fii Cu sănătos! cine am onoarea? Eu mă numesc Rodica Carauș. Știu că nu mă cunoști, dar vreau să-ți spun că vin în seara asta la tine cu un mesaj deosebit de felicitare. Eu înregistrez acest Marfi. apel. Cineva drag a apelat la mine și m-a rugat să-ți dăruiesc emoții în seara asta, emoții frumoase. Ok? Uite, eu întorc telefonul într-așa fel, pentru că, cum ți-am spus, înregistrez momentul. Și înainte de a-ți citi versurile pe care le-am scris pentru tine, vreau să-ți spun... Mulți ani și din partea mea, dragă Emanuel. 40 de ani frumoși adunați în buchetul vieții, da? Să fii sănătos. Te rog mult să asculți versurile pe care le-am scris pentru tine și o să-ți dai seama din partea cui este mesajul. Așa. Pașii nu fac zgomot, parcă pășesc prin pene. Valurile ceței încearcă să reziste. În picături cristale se adună ceața în gene. Clipe ale toamnei, frumoase, dar și triste. Soarele de astăzi se arată mai târziu. E o toamnă aurie, puțin capricioasă. Azi este ziua ta și am decis să-ți scriu, să-ți spun că doar cu tine eu mă simt acasă. Am crescut și am copilărit în același sat, la Gârbou, județul Sălaș. Eram vecini de casă. Am locuit pe aceeași stradă, unde am lăsat ceea ce am trăit cândva, o amintire aleasă. Pusese-i tu ochii pe mine, ți-ai zis în sinea ta că puiul ăsta de femeie va fi soția mea. Când aveam vreo 16 ani, am început să ne întâlnim. Simțeam fluturaș în stomac, începeam să ne iubim. La 17 ani de ziua mea, un inel mi-ai dăruit. Cred că și acum îți amintești cât de tare m-ai uimit. Pe urmă, drumurile noastre s-au împrăștiat. Eu am rămas în sat, tu în Spania ai plecat. Când ai revenit de peste hotare, flacăra iubirii ardea parcă mai tare. Pe 4 ianuarie 2010, s-a început cu adevărat dragostea curată dintr-o fată și un băiat. Am venit la tine în Spania, am lăsat totul în urmă și am început să mergem pe același drum. M-ai cucerit prin sinceritatea ta, prin modul tău de a fi, prin bunătatea sufletului și forța de a iubi. Viața nu numai odată ne-a pus la încercare. Am trecut pe locuri prin clipe foarte grele. Dar cu iubire și răbdare au devenit uitare. Mă auzi, Emanuel? Acum, dar cu iubire și răbdare au devenit uitare. Și am încercat să ajungem prin greutăți spre stele. Pe 5 noiembrie 2011
ne-am unit destinele. Am jucat nuntă frumoasă, chiar la noi în sat. Mă simțeam în ziua aceea cea mai fericită. Îi mulțumesc lui Dumnezeu de toate, de tot ce El ne-a dat. De-a lungul anilor în doi, mult ne-am sacrificat să ne construim în doi un viitor frumos. În 2013 de Revelion, grea încercare ni s-a dat. Noi de mână împreună ne-am ridicat de jos. Eu te iubesc ca în prima zi, exact ca la început. Iar ceea ce s-a întâmplat ne-a unit și mai mult. Să știi, iubite, pentru mine nu s-a schimbat nimic. Tu ai fost și vei rămâne scumpul meu bărbat. Cu tine am devenit mămică, ne-am bucurat nespus, când pe 6 noiembrie 2014 Daniel al nostru s-a născut. Copilașul ce-l doream, visul nostru ascuns. Țin minte cum în ochii tăi scântei au apărut. Ai fost nespus de bucuros când ți-a mai dăruit și o fată. 31 decembrie 2017, când s-a născut Adela noastră minunată. Dacă te-am rănit vreodată, te rog să mă ierți. Aș vrea mai mult să ne ascultăm, să n-ajungem la cerți. Îți mulțumesc din inimă pentru toate ce faci. De sacrificii și nesomn, cu toate să ne împaci. Azi împlinești vârsta frumoasă de 40 de ani. Am vrut nespus să-ți dăruiesc ceva deosebit. Să-ți doresc să realizezi tot ce ți-ai propus. Vreau să îmbătrânesc cu tine, să te fac fericit. De ziua ta aș vrea ca noaptea să nu coboare prea devreme și de coboară să-ți aducă un cer senin și plin de stele. Iar prima stea ce o să răsară, aș vrea să fie steaua mea. Tu s-o privești, iar ea să-ți spună, la mulți ani, de ziua ta. La mulți ani, dragă Emanuel! Mulțumesc! Sper că ți-a plăcut mesajul. Și vreau să vă felicit atât pe tine cât și pe soția ta, Diana. Știu că pe data de 5 noiembrie ați sărbătorit 11 ani de căsătorie. Diana Zărmana plânge. Bună seara, draga mea! Mesajul vine din partea soției tale, care te iubește foarte mult, din partea copiilor Daniel și Adela. Vrei să-i transmiți ceva, să aud și eu? Normal, că o iubesc mai mult ca orice popor. Foarte frumos. Am reușit să-ți facem un cadou deosebit, eu cu Diana împreună. Mai special. Ai spus cuvântul potrivit. Diana, ai auzit poezia? Da. Poate vrei să mai spui ceva, Diana, sau deja preferi să o spui în privat pe urmă? Emanuel, mă auzi? Ce frumos! Dragii mei, eu vă mulțumesc, îi mulțumesc, Diane, că a avut încredere în mine. Sper că am reușit să ajungem la sufletelul tău, așa, într-un mod deosebit. Iar acum vreau să-ți cânt. Poftim? Destul de adânc. Da, mă bucur. Acesta așa a fost scopul. Vreau să-ți cânt, vreau să vă ridic dispoziția, ca să vă las așa cu niște emoții frumoase pentru toată seara.
O dedicație specială pentru tine. O melodie frumoasă, bărbatul meu. La mulți ani, Emanuel, la cei 40 de ani ai tăi. Îți doresc să fii sănătos și să trăiești încă mulți ani fericiți alături de familia ta frumoasă, pe care o iubești și pentru care faci multe, multe sacrificii. Să știi că soția ta prețuiește nopțile nedormite, duminicile când tu mergi la lucru în loc să stai cu familia. Ești iubit și ești așteptat acasă întotdeauna. La mulți ani! Nu te-au descris voinții în cuvinte, nu te-au cântat femeile nici cât. Te port mereu în gândul meu fierbinte și vreau să-ți cânt că tu ești cel mai dulce pe pământ. Eu m-am născut ca să te știu cu tine, bărbatul meu cel mai dorit bărbat. Femeie sunt și-ți spun că mi-este bine când ești alături cu brațul de bărbat atât de cald. Cerul și pământul ne leagă marea ca uva, ne leagă dragostea și gândul, ne leagă zâmbetul cel drag, ne leagă stelele și dorul, ne leagă tot ce este sfânt. La mulți ani, Emanuel! Și zâmbetul pe față să nu-ți lipsească niciodată, pentru că ești bogat. Poate nu atât material, dar ești bogat sufletește. Cu soția și cu copiii tăi frumoși. Ai înțeles? Găsit pe tine n-a fost deloc ușor de-a te afla. Sunt fericită când știu lângă mine acel bărbat ce mi-a curat pe viață inima. Nu știu în viață ce o să urmeze, dar una îmi doresc neapărat, să am alături de o viață întreagă, cel mai frumos, cel mai dorit și scump al meu bărbat. Ne leagă cerul și pământul, ne leagă marea ca uva, și gândul ne leagă zâmbetul cel drag, ne leagă stelele și dorul, ne leagă tot ce este sfânt. Suntem femeia și bărbatul ce credem într-un jurământ. Așa, dragă Diana, jurământul vostru care vi l-ați dat unul altuia cu 11 ani în urmă. Și cine acolo a mai fost omageat acum nu de mult? Flăcăul, corect? Eu vă doresc sănătate, dragoste până la adânci bătrâneți și ca soțul tău să te trezească în fiecare dimineață cu cafeluță caldă și cu un zâmbet pe față.
La mulți ani, dragii mei! Multă, multă fericire! Lumină, ce frumoasă este viața, când se face iarăși dimineața. Mă trezești cu cafea și flori și mă faci să fiu cu capul nou. Nu vreau, nu vreau să ne-ascund iubirea, când îmi stăpânești cu firea. Iubitule, să-i șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alind. Și orice clip a vieții, să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Așa e, frumoasă-i dragostea. La mulți ani încă o dată. Să vă fie frumoasă viața, dragii mei. Lume, ce frumoasă este viața, când soarele apare dimineața. Cu iubitul meu la o casă, ce fierbinte-mi bate inima. Nu vreau, nu vreau să ne-ascund iubirea, când îmi stăpânești tu firea. Iubitule, să-i șoptești ușor, când de mine ți-este dor. Frumoasă-i viața asta, la brațul tău floare mă simt. Cu tine viața toată, cu tine vreau să mă alind. Și-n orice clip a vieții, să fiu a ta iubită aș vrea. Frumoasă-i viața asta, frumoasă este dragostea. Și iată așa, dragii mei, eu sper că am reușit să vă fac seara mai frumoasă. În special pe Emanuel, sper că am reușit să-l uimesc. Da, Emanuel? Să-ți ating strunele cele mai sensibile ale sufletului. Și cred că am transmis mesajul de dragoste, de recunoștință și de felicitare din partea soției tale, Diana. Exact. Eu vă mulțumesc frumos că m-ați ascultat. Vă doresc fericire. Și încă o dată un sincer la mulți ani, Emanuel. Mulțumim de suflet. La revedere, o seară frumoasă vă doresc. Vrei să spui ceva, Diana? Mersi tare mult. Să-ți mulțumesc și ție la fel, o seară faină. Mersi mult. Vă îmbrățișez cu drag și la noi surprize. La revedere. La revedere.